Cum te-ai simțit dacă pe strada ta ar apărea peste noapte 1000 de locatari noi și mașinile lor? Asta este problema cu care se confruntă dezvoltarea de pe Aleea Sânzienelor. Proiectul nu este unul nou. Despre blocuri de 16, 14 sau 10 etaje în zona Aleii Sânzienelor, în locul fostului atelier de vagoane, se vorbește încă din vremea fostelor mandate ale lui George Scripcaru. Terenul, după o privatizare dubioasă, a ajuns pe mâna dezvoltatorului moldovean Vladimir Tonu, care a încercat fără succes în ultimii 4 ani să obțină autorizația de construire. Cum l-am blocat? În momentul în care a venit la autorizare, am organizat dezbateri cu voi, cetățenii din zonă. În acest fel, înălțimea clădirilor propuse a fost redusă treptat, de la 16 la 8, apoi la 6 etaje. Pornind de la problemele semnalate de voi, aglomerația străzilor, lipsa locurilor de parcare, scăderea însoririi clădirilor existente și a școlii, deficitul de infrastructură educațională, cu toate acestea am folosit argumentele semnalate de voi, respectiv aglomerarea străzilor, lipsa locurilor de parcare, scăderea însoririi clădirilor existente și a școlii, deficitul de infrastructură educațională și am reușit să oprim dezvoltarea propusă. Acum, Scripcaru nu doar că îi promite dezvoltatorului autorizarea proiectului, dar propune o înălțime a clădirilor de 10 etaje, furând soarele școlii și a blocurilor de 4 etaje adiacente. Străzile vor fi blocate de cele peste 1000 de mașini nou venite în zonă, iar calitatea vieții în cartier va scădea mult prin această aglomerare masivă. De ce insistă Scripcaru, totuși? Cine e în spatele afacerii? Un comunicat al DNA-ului din Moldova arată că Vladimir Tonu și grupul X-Factor sunt cercetați pentru evaziune fiscală, spălare de bani și finanțare în interesul unei organizații criminale, fiind evidențiate legăturile acestora cu oameni precum Ilan Șor sau Vladimir Plahodniuc, oamenii Rusiei. Jocurile lor le face Scripcaru. Cum îi putem opri? Fiecare semnătură va conta în viitorul proces pentru anularea PUZ-ului. Mai mult, pe 13 septembrie, împreună cu consilierii locali USR-FDGR, vom organiza o adunare cetățenească în care vom vota opinia locuitorilor zonei cu privire la acest subiect. Opinie care va trebui să fie luată în considerare de către Consiliul Local. Notează-ți data, fii prezent pe 13 septembrie la discuții, vorbește cu familia, cu prietenii, cu vecinii și faceți-vă vocea auzită împotriva acestei dezvoltări imobiliare. Împreună îi putem opri.